Dar proiectul ăsta al tău, cu cine îl faci? Spuneai, faci cu niște colegi, ai un proiect? Da, exact. Am avut noi, fusesem la ora de geografie și atunci am vorbit noi despre niște site-uri, despre anumite lucruri din America și, dacă mi-aduc aminte bine, Africa. Și ne-am gândit noi ce-ar fi să facem noi un site în care să existe materiale pentru anumite materii, sfaturi, cum am spus, pentru informatică. Mai ales că la noi sistemul educațional în România nu este cel mai bun. Adică foarte mulți elevi, după ce termină școala, nu știu, nu-și mai aduc aminte aproape nimic din ce au învățat. Și sunt de acord cu ei, pentru că avem foarte multă materie care nu este bine pusă în practică. Noi învățăm ca după sistemul vechi teorie și nu facem nimic în practică. Și de aceea, mai ales la informatică, am zis să creăm noi tutoriale. Ne dorim să deschidem și un canal de YouTube în curând, în care să facem tutoriale, materiale, să-i învățăm pe copii, cum este Hour of Code de obicei în București. Informatica se bazează la noi, cel puțin în gimnaziu, nu se bazează pe programare. Sunt mai mult cum să folosim o aplicație, de exemplu un text editor, cum ar fi Word, cum să facem o prezentare, ceea ce le putem învăța și noi online. Sunt foarte ușor de învățat. Nu este ca și cum învățăm un pseudocod sau un limbaj de programare. Am înțeles, Cosmin. Uite, nu știu dacă într-adevăr generația ta, tu în ce clasă ești acum? A șaptea. A șaptea. Teoretic, și generația ta ar fi trebuit să fi prins acea schimbare de programă. Voi nu aveți programa schimbată Avem de tip? programa nouă. Suntem al doilea an cu programa nouă. Ok. Pentru că în programa nouă, inclusiv noi la AdFaber, ne-am luptat să fie inclusă programarea și există programare ELIS, Scratch, există Code Studio, există și evenimentul Hour of Code. Este inclus acolo, un program obligatorie și practic toți copiii din toată țara în decembrie, nu doar în București, peste tot în țară, ar trebui să facă Hour of Code și noi ne bucurăm foarte mult că am reușit, pentru că, uite, vine exact în întâmpinarea nevoilor pe care le au tinerii și pe care, uite, chiar tu acum le-ai expus și mă bucur foarte mult că ai spus asta, pentru că ne dorim să ajungă aceste informații la cât mai mulți tineri. Există posibilitatea acum de a învăța, chiar dacă poate unele școli adoptă un pic mai greu toate acele materiale, toate acele lucruri care sunt în program obligatorie. Însă ele există online și există și tutoriale, iar noi, de exemplu, chiar am trainuit 200 de trainer de profesori ca să meargă să le predea profesorilor din școli și să-i ajute să înțeleagă această nouă programă. Exact, de aceea mă gândesc și eu, pentru că a fost luată acum 2 ani, deci eu sunt a doua generație, deja există și a treia și a patra, din câte mi-aduc aminte. Profesorii nu au fost, ei sunt după vechea metodă și informatica nu este o prioritate. Tehnologia nu este o prioritate, cel puțin la noi. Dacă comparăm un sistem din Occident, este cu totul diferit. La noi este sistemul acela vechi, în care notele contează foarte mult la română și matematică, iar la celelalte nu sunt atât de importante. Și informatica nu este, cum să spun, nu este un lucru principal. Deși există manuale și există multe resurse, nici profesorii nu au fost, nu toți profesorii au fost trainuiți, cum ai spus și tu, pentru această nouă programă în care noi să ne dezvoltăm creativitatea. Și o să-ți dau cel mai bun exemplu. Anul trecut, noi am fost programa nouă și am lucrat în Scratch. Am creat, pentru că era în stare de urgență, am creat un joc despre coronavirus. Exact cum putem învinge, era foarte interesant. Doar că eu și cu câțiva colegi am fost printre singurii din clasă și din școală care au reușit. Pentru că nu există resurse destule care să ne învețe în școli. Dar și nici noi nu am știut decât de la ora de informatică. A trebuit să învățăm noi singuri să facem acele lucruri. Uite, o să profit de videoul pe care îl avem și îmi spunea că îmi doresc cum să facem acest interviu când am fost la voi la școală și o să profit de acest moment să vorbesc un pic despre Kids in Tech. Noi avem un program care se numește Kids in Tech. În general, el a mers către licee, însă l-am extins, adică există în țară și profesori de gimnaziu care le dau acces copiilor la cursuri de programare pe care noi le oferim în școlile de stat. Asta înseamnă că aș vrea și, poate prin intermediul tău, să aducem în școala ta acest club de tehnologie. Kids in Tech, de fapt, era ideea noastră de a aduce un club de programare în fiecare școală și liceu din România. Și uite, cu ocazia asta, eu m-aș bucura să te invit pe tine
o să-ți fac un cont, o să-ți dau acces și o să te invit pe tine să parcurgi cursurile noastre, inclusiv cursurile de Scratch. Inclusiv HTML CSS avem acolo și m-aș bucura mult să-ți dau acces, să te uiți un pic prin ele și să cultivi această pasiune din ce în ce mai mult. Pentru că indiferent ce faci, că ajungi în aviație, că ajungi pilot, că faci orice altceva, o să te ajute enorm partea asta de programare. Exact, chiar vă mulțumesc pentru invitație și chiar o să încerc să aduc la mine în școală mai mult programarea. De aceea și o să vorbesc cu profesorul de informatică, cu domnul director și chiar ar fi interesant să fie un anumit club chiar în fiecare școală, gimnaziu, liceu, de programare. Consider că acum programarea și informatica ar trebui începută chiar de la o vârstă mai mică în România. Adică, de exemplu, chiar când începem școala, nu spun de la grădiniță, chiar când începem școala, ar trebui luați copiii încet, prima dată cum să folosească un calculator sau un dispozitiv. După aceea, cum să creeze, să scrie un text și treptat, pe nivel, pe fiecare nivel, din ce în ce mai avansat. Pentru că noi suntem viitorul, copiii, care noi putem crea ceva și putem salva lumea de astăzi, pentru că dacă nouă nu ne pasă, atunci cui îi va păsa în viitor? Eu chiar aș merge și ar avea curajul să spun că se poate învăța chiar de la grădiniță. Cel puțin gândirea logică și faptul că poți să rezolvi o problemă complexă spărgând-o în bucățele mai mici, în probleme mai mici, mai ușor de rezolvat, asta se poate face încă de la grădiniță și există resurse pe care acum și profesorii și educatorii le au la dispoziție. Trebuie doar într-adevăr, așa cum ai spus tu, să-ți dorească să le ofere copiilor.